Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom încerca să facem un challenge aici cu Nicola. Vom încerca, ne vom juca geometric, deci în același timp. Apeși pe craniu aici. Deci, fii atent. Noi vom da, dacă dăm, trebuie să dăm backflip cu sticla și Nicola va începe primul. Și eu dacă dau backflip butterflip în două, voi trece eu la telefon. Îl aveți aici chiar pe Nicola. Acum va începe să joace și eu voi da butterflip. Asta nu se pune, boys, aici, vede? Mai că-mi trecut eu. Mamă, Nicolas, bubuie acolo tot. Dă-i mai încet, bă, nu sus, îți dau un sfat. Nu trebuie sus, trebuie da jos, mai jos. Nu, trebuie să dai doar în dop odată. Nu. Nu mă primești ca Nicolas. Nu face nimic ca și eu mă joc aici. Mamă, el mă sperie și nu pot să mă joc. Eu am trecut lumea asta. Le-am pus așa că e în începutul. Mă, deci cred că nu mai aud bine. Nu mai... Da? No, ia. Du-te din iesă de aici. Nu se pune că acum au început reclamele vieții. Vin reclamele, boys, ne atacă reclamele. Suntem atacați. Îmi zici când se termina reclama. Așteaptă. Acum. Da, nu se pune. Da, boști. Hai, te rog. Stai un pic, vreau să termin lumea. Nu, mă, tu saltarul pe Nicolas. Nu! Liniște, fă liniște. Bine, ne jucăm. Hai, boys. Apăsați, nu uitați să apăsați pe butonașul de like. Nicolas dă pe covor, dar el nu știe că covorul... Da, lasă-ne! Haideți. Haideți, boys, haideți. 3, 2, 1, bam! Nicolas, da, acolo, dar Nicolas nu o să spice niciodată pe covor, tu realizezi? Da. Nu o să spice. Stă până mâine. Azi o încerc să trec carta. Că nu va ieși deloc. Da, dă-te întrăzne! Gata, hai că... Bă, da. Nicolas, ți-am zis eu, nu da pe covor. Că nu are cum să stai. Pe parchet, lasă, dă-i pace. Da, lasă-mi! Da, mă lași odată? Ce vrei să faci? Am revenit într-un final, boss. Am avut crize. Hai, dă-i acolo. Mamă, băi, de ce e Nicolas?
Nu mai poate da niciunul termin lumea, mult mai pot de Dumnezeu, efectiv. Deci Nicolas nu a ajuns niciodată. Noșniță, lința. Nu apuc să... Deci Nicolas acolo și noi. Bă, dar mie pică, dar nu mă ia uite, deci îmi pică fratele meu. Nu, hai joacă-te cu asta. Mă, că nu vrea. Hai, du-te! Bă, dar nu s-a pus, că s-o răzămat. Da, ai pusă. Ai și tu voi așa. De perete. De perete zic eu ca să dai. Da, nu pot niciodată, fratele meu, ca să trec de aici, ce Dumnezeu. Dar de ce nu faci nivelul mai greu? Nu mai înjura, Nico. Dar tu să care faci ăla așa, cum așa apăs. Hai. Bă, dar fute-i crocodil. Crocodilul de Nico. E crocodilul. Mama, balaurile, ce ai de așa viteză, fra? Nu, e reclamă, stop, nu mai da. E reclamă, nu mai da. Ok, dar se pune pentru... Gata. Gata, mă concentrez. Bă, dar ce dumne? Da, nu... Ui, acum, o vezi asta? Adi. Da, văd. Păi cât de... Bă, dar lasă alea, că nu termin lumea asta. Hai să mă... Hai. Gata, challenge-ul ăsta, hai să termin odată lumea asta, că vreau să trec. Da, se bagă în lumea a doua. Bă, vreau ca să intru în lumea a doua. Nicolas termină battle-flip-urile, că vreau, după ce trec. Când trec în lumea a doua, atunci. Deci, primul. Nu, ce faci eu? Bă, trebuie să stăm ca să... Cred că trebuie să-mi aduc o pernă să mă pun mai confortabil. Voi dormi un pic. O, deci un pic, dar nu vrea. Nu vrea să stea. Dar nu mai dau așa de sus, că de aia nu-ți pică. Nu, hai, bă, ia de... Nu mai stă, serios. Că la de pică de fiecare dată. Așa este el, hoțoman. Bă, da. Reclamă. Ia, stai.
care pot să dau ca să... Stai că dau de 3 ori în picioare și scap. Repede. Bă, dar nu mai are apă, că se duce prima în picioare. Trebuie să mai dau de 2 în picioare. Încă o dată trebuie să mai dau în picioare. Nu, de fac. Nu mă bată gușterele. Mă bată gușterele lui Popa. Fulgere, sfărăitaș, fulgere, sfărăitaș, candare. Dar nu se pune, că era reclamă. Nu dau un trăznete atunci, hai că ne jucăm altceva, boys. Hai să ne jucăm geometric de și ăsta, să vedem dacă mă mai antrenat un pic. Opa. Nu voi să mă rog. Doamne, boys, vreau să încerc să fac acolo. Măcar să ajung la press start un pic. Dar nu mai da cu sticla, că doar încerc. Tu ai dat. Și tu ai dat. Nicolas, eu vreau acum să trec press start-ul. Nu dai că și așa. Bă, Nicolase, hai încoace. Hai încoace, lasă mingile. Hai încoace să te explic. Hai și uite-te aici. Nu ne mai jucăm battle. Lasă-mă, eu, dacă minge aici. Lasă acum mingile, hai aici. Hai aici un pic, lasă-le. Astăzi, uite, deci eu încerc să trec ăsta, ne jucăm fără consă sau de astea, fără boșinate. Uite, ăsta încerc nouă reluare. Bă, dar nu vrei să facem niște baie? Ai răbdare. Dacă ajung la prestart, Facem niște baie. nu, se termină video-ul, să știți. Nu am nicio șansă ca să ajung Ba da. la prestart. Eu am șansă. Să ajung la prestart? Da. Nu o să te văd eu după aia. Când scrie prestart pe ecran. Asta e prestart-ul ca idee, l-ai văzut? Da, nu da. Da. Hai să mă cum ajunge Nicolas, că se laudă el cum ajunge. Trebuie să scrie prestart pe ecran. Prestart. Să vedem dacă reușește la Nicolas. Ajuns. Lăudărosul. Băi, s-a boșit un păr pe aici de rost, așa sau ce? Asta nu-i prestatul ăsta. Hai că te... Uite, hai că ți arăt eu care e prestatul. Hai să... Da, lasă o sticlă! Ți-am dat eu voie! Nu mai pică, naibii. Dar lasă-o, uite! Că naibii. Nicolas, te pun tu să-mi dai 22 de lei iarăși pe una. Vrei? Hai că ți arăt care e. Stai că trebuie să ajung acum la... Ce faci după 1000 de încercări? Nu Apoi chiar. de 3 până la sfârșit. Apoi eu o nebunesc. Apoi eu nebunesc că nu merge aici. Când mă lasă să se ducă jos ăsta, nu voi... Dar nu mai sărință, nebunule, uite așa sare el într-una, stă și sare. Nu se mai oprește. Dar uite-te, ce are mare ăla anti-jump. Poți cam aici să termine și acest episod. Am ajuns la prestart, ați văzut cu toții.